Casă. Da? Nu este? Cum stai Da. tu? Cum e cu Pipo? Un pic greuț că are doar 2 zile libere pe săptămână. Singurul task care i l-am dat să fac 100 placaje și băiatul mi-a terminat 100 placaje în 3 ore maxim. Și ce ai făcut tu cu placajele de curiozitate? L-am lăsat și le vândă. Deci le-a vândut tot el. Da. Și eu te întreb pe tine acum o singură chestie. Poate sunt eu retardat pe prost, adică poate, habar nu am. Bă, frățiorul meu, Pipo, Da, ce? câte luni ai? 50 și ceva. 50 și ceva. Tu, la 50 și ceva, ai dat să facă 100 placaje. Da. Tu înțelegi ideea că tu trebuie să-i explici la om și să-l crești, nu să facă placaje, vere. Pentru că el, în momentul când a făcut placajele ăla, a pierdut alte materiale. Adică omul, de cât ai tu duba, Pipo? 120. 120. Câți bani ai făcut pe 100 placaje? 70 de mii. 70 de mii de placaje, mâncați-și pula. Dacă îl lăsai pe om să ducă toate materialele, scotea 65 de mii într-o tură. 60 de mii, 57 de mii. Pentru 15 mii în plus, de fapt în minus, dacă trebuie să mă mișc puțin. Păi mă gândesc că le-a vândut și pe restul, nu? Da, și pe restul le-am vândut, da, și pe restul le-am vândut. Se Dar referă... am mai multe drumuri, gen acolo la baia de vândat. Că nu aveam loc să le țin pe toate, știi? Păi, normal, asta e. referă la faptul că dacă aveai duba plină, puteai să faci mai mult. Ah, După aia o aveai goală, iar o umpleai și tot așa și făceai bani mai repede. Nu exact. țineai spațiul E, ocupat cu placaj. așa să mă stau cu spatele la restul. Exact. În fine, bun. Ce este în felul următor casă? Tu trebuie să te gândești, nu să-i dai task-uri lui în momentul actual, pentru că nu există task-uri de genul ăsta. Înseamnă în momentul când maybe minimul de 70 de ore și poate să producă bani, să-și cumpere geantă, ăla înseamnă task. Pentru că geanta aia te ajută pe tine ca și persoană să evoluezi. Nu pe Am noi. de geantă, dar nu știu, trebuia să vorbesc cu Viza să-mi cumpere o geantă. Da. Doar peste că... Doar putem. Mergem la magazin după ședință și îți cumperi. Așa, ăsta e un task, exemplu pentru el. Și al doilea task pentru el în pula, că trebuie să te gândești, bă, după ce și-a geanta, ce are nevoie omul ăsta? Hai să mă gândesc, are dubă, poate are nevoie de o mașinuță, de să meargă stânga-dreapta, că face lunile necesare și o să fie nevoie să livreze. Bă, cât costă o mașină decentă? Pe 1, cât costă pe 1? 2 milioane. Bă, ai task să faci 2 milioane să-ți iei mașina. Îți dau un exemplu, nu să-ți fac 100 de placaje, frate. Bun, ok, am înțeles. Am înțeles că la gradul 1, Silver vi-a cerut o chestie. Sau la gradul 2, la gradul 2 ai Gradul cerut, 2, corect? da. Gradul 2. Care ați terminat ce v-a cerut Silver? Eu. Bun. Silver, o să vreau să te uiți peste ele, cât timp discut aici, să-mi spui și mie care a făcut ciorbă și care a făcut ce trebuie. Am stat și înainte de ședință și m-am uitat peste ele. Mă, treaba stă în felul următor. Casă? Da? Ești La sigur ce că să vrei zici? să vii la mine cu așa ceva? Da, nu știu. Ce anume nu știi? Nu știu dacă e ok sau nu. Ai idee măcar cum se structurează? Ai citit măcar ceea ce ți-am cerut? Acolo? De citit am citit, dar nu știu cum se structurează un dosar. Păi nu e vorba de dosar, ci că ai fost scăcit în cuvinte și nu prea ne-a explicat cam ce ai în... știi? Cu dosarul pe care ni l-ai adus, nu ne-ai spus absolut nimic, ne-ai pierdut timp. Hai să te explic o singură.
Silver, mă auzi? Răi. Da. Lasă telefonul ăla, te rog. Scoate tecul ăla, te rog. Vino tecul aici în fața lui Caso. Bun, Caso, fii atent. Acum în fața ta nu e Rei, e Riu. Ai fost la Razai. Și vine Riu și te întreabă despre tine. Cum te cheamă? Fii atent. Că dacă ai greșit răspunsurile sau așa mai departe, l-ați bătat nume. Clasă. Și mai cum? Luni? 250. Și cu ce te ocupi tu? Ce hobby-uri ai? Pescar, apicultor, miner. Razicaia. Stat pe insulă? Hm? Da. De la Spart. E ta greu. Putu pe insulă. Băi, știi care e ideea? Că toată lumea poate să facă apicultor, pește, miner, rahat. Dar ceva mai mult. Orice inovativ. Te pricepi la ceva? Nu știu, să cânti, să scrii poezii, să nu știu, să simți că îți pui amprenta în orașul ăsta. Nu, nu prea. Și atunci care e folosul tău în orașul ăsta? Haide. Care e folosul? Ce rost ai aici? Care folos am venit să... Tine. Cred că am înțeles ideea. Deci, voi să trebuie să înțelegeți în momentul când se cere o chestie pe care voi trebuie să o faceți. Fraților, dați-vă interesul și faceți chestia aia, că în momentul în care voi o să mergeți acolo și o să vină Isulescu cu arma în mână, cum v-am spus eu, și vă pun întrebările de genul ăsta. Și după aia mai vine și întrebarea frumoasă. De la cine ești? Dominic. Dominicans. Nu știți nici să aveți măcar un dialog? Cine e liderul vostru? Măcar știi cum mi se zice. Capo. Marine. L-am păcălit. Botezat a doua oară. L-am păcălit. Deci, mă arunc de pe Pacific sau de Da, și eu, de aici, acum. După fleca, după fleca. Da. În momentul de față, dacă ai fi fost pe insulă și venea acea persoană, ne îngropai și pe noi și pe tine. Da? La propriu ne îngropai. No joke. Plus o amendă din care să-mi bag pula că munceam 2 săptămâni să o plătesc. Când vi se cere o chestie să o faceți, bă, gândiți și faceți chestia aia că nu e pentru noi, e tot pentru binele vostru. Tu, Caso, după ce se va termina ședința, o să stăm de vorbă, o să poată să stea și Izea și Rei, pentru că momentan e sub ordinea lor. Dacă erai rank 4 sau 3, erai sub ordinea coliderilor și a mea, și dacă erai rank 5 și îmi făceai chestia asta, te aruncam de la etaj direct. Da?